Stai acasă, stay at home, reste à la maison. 待在家里 F de cal. Bună ziua tuturor! Stăm acasă, aveți grijă de sănătatea voastră și a celor din jur. Aveți grijă de sănătatea dumneavoastră și a celor dragi. Protejați-vă. Stați acasă. Dragii mei, este dor de voi, dar trebuie să stăm în casă și la final să spunem totul este bine. Eu stau acasă pentru cei dragi mie și mai ales pentru cei care muncesc în această perioadă, ca nouă să ne fie bine. Dacă ție-ți pasă, stai acasă. Acasă este locul unde noi am făcut primii pași, locul unde am învățat ce este iubirea și responsabilitatea. Acasă este locul trecutului nostru, al rădăcinilor noastre și locul unde putem clădi viitorul. Acum, în prezent, arătați că vă pasă. Stați acasă și totul va fi bine. Mulțumesc! Este foarte important ca în perioada următoare să rămânem în case. Doar împreună putem stopa răspândirea virusului. Mie îmi pasă. Stați acasă. Stați în casă, totul va fi bine. Să stați în casă, să aveți grijă de voi, cu toții să învingem acest virus. Stai în casă, fă ca mine, fă ca mine, ne vedem pe Zoom. Ne așteaptă vremuri mai bune, totul va fi bine dacă stăm în casă acum. Dragii noștri, pentru a putea să trecem de această perioadă grea, trebuie să stăm în casă. Totul va fi bine. Cu siguranță va trece și asta. Fiți optimiști, stați în casă. La final, totul va fi bine. Rămânem în casă. Oameni buni, rămâneți în casă. Protejați-vă pe voi, protejați-vă familia și totul va fi bine. Totul va fi bine, rămânem în casă.